Salutare tuturor! Eu sunt Ștef și bine m-am regăsit, oameni buni. Mă rog, ea e Ioana. Și bine m-am regăsit, oameni buni, la un nou episod. De data aceasta ne vom juca Minecraft. Ce survival game, doamne. Ne-am jucat mult survival games, mă rog, nu foarte mult. Ne-am jucat, ne-am săturat, am câștigat pe acolo. Acum o să ne jucăm, what, ce e coloana asta? O să ne jucăm parkour pe tabletă. Ok, pe Minecraft pe. Ok, deci haide, da, normal. Nu există tabletă fără touchscreen, cred. Habar n-am. Eu am văzut doar tablete cu. Ok, deci avem aici un parkour foarte easy. Wow, easy peasy. Ia, poți să sar aici. N-am mai jucat de ceva timp Minecraft și văd că să-i revenim. Da, fix. Deci vă spun că fix când o să vorbească Ana, eu o să cad. Ca de fiecare dată se întâmplă chestia asta. Deci, de fiecare dată. Ok, facem. Taci, mă, gata, nu mai taci. Nu taci. Deci, de fiecare dată când Ioana vorbește. Da. Sau mă pipă, eu cad. Să crezi. Nu mai cad, da. Nu mai cad. Aprobat. O să țin numai shift. Uite, ați văzut? Deci ați văzut? E pana mea. Ok, deci trebuie să fac parcurul ăsta. Trebuie să-l fac. E super easy. Adineauri m-am încăcat pe mine să pun shift-ul, să fiu șmecher. Ok. Ia, pot să-l fac? Uli. Bă, da, bă. Ai făcut. Bă, du-te în pui mei de lână proastă. Acolo stai. Păi și dacă te aștept. Ei, cad pe ea, nu. Cad aici e cel mai ușor. Păi ce uci? Urcat. Dar fac și parcurs în același timp. Dar fac și repede. Nu mai știu să fac parcurs. Parcurul ăsta e easy. Da, și eu joc pe versiunea 0.12.0. O să de fapt a apărut 0.13.0 și trebuie să mi-l iau și eu pentru că... Tu părăzoară. Păi, el și l-a luat. Și trebuie să-mi iau și eu. Pac. Ok. Stai, mergem. Easy peasy parcurul ăsta. Aici. Easy, mowgli, easy. Doamne, ce copil. Nici nu știi cum se zice easy peasy lemon squeezy, apropo, Ioana. Easy peasy, mowgli, easy. Taci. Yes! Ok, și aici știu că e sfârșitul parcului. Hai, bă, du-te, bă, da. Aici. Cobor. Ciac. Nu pot să cred. Doamne, ce parcurs retardat, bă! Ok. Hai, lasă așa. Wow! Finish. Ok. Taci, acum o să mai am încă o mapă de parcurs cât e. 11:31. Ok, hai că bine. Trebuie să mănânc acum. Da, mapa de tot căcatul. What? Am sărit bine. Serios? What? De ce nu? What the fuck? Și cum vrei să fac parcurul? Așa? Hai că pot. Nu vrea nimic! Hai că noi știm să facem parcurs. Holy shit. Ok, deci eu... V-am zis că... Deci, noi vorbim pe speaker. Hai, bă. Cum vorbim? Ok, deci voi reveni când voi face parcurs pentru că Ioana nu mă lasă. Ok, deci am revenit, a trebuit să fac aici.
Da, mergem home. Aici trebuie... Ai de capul meu, trebuie să fac parcurs. Ok, deci aici o să am checkpoint. Și porcul a făcut parcul. Da. Ce minte. Ce? Oh, perfect! Fucking retard. De ce mai ușor parcurul ăsta? E easy peasy, mountain crazy. Pick your poison. Poison, poison. Eu cred că în asta. What? Deci, trebuie din nou să mă duc acolo. Și dacă o să pic, bă, fuck you. Fuck you, YOLO. Dacă o să mă duc în apă, s-ar putea să fie... Lav. S-ar putea să fie lavă jos. Și dacă... Bă, da! Cred că e bine. Ți-am zis. De ce ți-am zis? Acum toată lumea o să zică în comentarii. Ai mă, Ștefan, era o surpriză. Cred că am sărit să văd ce e. What the fuck. Deci eu eram sigur că acolo e ceva. Și în ăla de lavă trebuie să sărim. Și de ăla de lavă. Ok, hai. Ștefan nu și-a tăiat ochile, de ce? Da, mi l-am tăiat. What? Bă, du-te, bă, de aici. Bă, du-te, bă, că sar. Nu cred că am filmat 7 minute pentru 2 parcururi de super căcat. Hai bă, să fac repede, că nu mai mă interesează. Și dacă mor în la... Cum, bă? Bă, cum, bă? Ia stai. Mergem pe la mâncat? Da, bă, acum trebuie să mănânc eu. Să plec la școală. Păi știi de filmată. Stai puțin. Bă, și cum pic eu aici? Bă, ăsta e prost care a făcut mapa. Doamne, cât a prostul. N-a văzut că acolo s-a făcut cobblestone. Ok. Ok, deci cam că acest episodul meu. Eu am fost Ștef. Eu, Ioana. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa.